o filmare. Bună seara România, bună seara București, este ora 19:15. Bună seara București, bună seara România, aici cu băieții pe Phasmophobia again. Să vedem cine se sperie cel mai repede. Așa, asta e ca trebuie. Bă, nu dați bă de alea, că am eu o idee genială, dar nu dați. Care dă suge? Care dă măsa e neserioasă? Hop, hop, hop. Iau crucifixul. Am zis care dă măsa e neserioasă, deci ține minte. Hai să dăm taroturile. Păi n-am zis care dă am luat aghiazmă. Nu da frate de taroturi încă. Că... Coi mi le-ai luat din mână. Bă, nu dați bă încă, hai să găsim repede fantoma. Avem interacțiunea mare, deci... Păi hai la oglindă, vere. Uija! Avem de toate. E în garaj. În garaj ceva cu spray-uri. În basement. Basement e? Uite, cred că fix la masa asta. N-am camera, am uitat. Avem cerc... stai că le avem pe toate. Aici crezi că e? Obelești? Where are you? Da. Mamă, e tensionat aici. Bă, nu e la subsol, vezi, uite. Where are you? Aici e? Bă. Stai mă să mă uit odată. Nu te mai uita bă că o sparge. Where are you? Where are you? Nu te mai uita bă că se sparge. Cu aia acolo e, zic eu. Păi vină mă, hai. Hai să luăm celelalte. Can you hunt us? Nu mai întreba bă, stai măcar să-mi iau major și te dă hunt aici. Stai bă, așteptați. Cum vorbesc cum era cu Uija, că nu mai țin minte, vorbeam direct așa? Așteaptă bă, rămâi lângă Uija, o leacă. Vorbeam direct cu ea? Așteaptă. Așa, mă aud. Așteaptă frate. R-I-G H Right. Ai la base. Right. Hai mă aici, sparge Uija-ul. Adică pleacă de lângă el, pleacă de lângă el. Nu vreau. Veniți toți în garaj. Stai așa. Nu vreau. Iau tamu. Nu știu ce am vorbit. Vină și tu lângă garaj repede. Pe ăsta, David. Acum vin. Măța mă, timp, dă-i mă măța. You like casier? Bă, ești căcăcios? Bă, și ne învârtim cu ea? Pleacă bă să se spargă. Dar nu vreau să se spargă, eu vreau să vorbesc cu Uija. S-a spart. Hai bă, ia, stai, filmează bă, filmează, că vreau să vezi cum e tot. Plecați bă de aici. Eu mă percep. Dă-te că mă învârt și eu cu ea. Măta! Nu mă lăsai pe ușa răspunsului, duc! Ce-am mă! Uite ce grație! Mult! Dumnezeu e cu noi! Dumnezeu e cu noi, nu mai mă gheaz, mă! De ce atunci? Coaie! Mă grave, vine un pic la final. Bă! Ce? De ce ați fugit bă? Doar să iau ceva, mă, nu alt motiv. Eu m-am să-mi iau crucea. Da, de ce în basement? Da, mă. Hai, bine că știm. Hai mă, stăm aici, îi mai dăm lup. Vrei să-i mai dăm? Hai să-i mai dăm. Da, mă, vrei să cum mai dăm? Dăm crucea. Stai mă. Spargem oglinda, hai. Nu, stai, dăm de music box. Ai spart-o? Încă nu. Stai că vreau să sparg eu. Stai că music box-ul, bă. E jos. Da, basement, da, știm. Hai să o sumonăm, hai să-i dăm summon. Nu, mă, nu. Hai-te cu ei, te rog eu, mă să-i dau. Nu, degeaba, nu te duc, e hunt. Da, călicăre. Bine ești cuvântat, Doamne, iartă-ne pe noi. Băi, Marcus, am zis în același timp același lucru. Haide! Haide, bre! Dă-i! Numele Tatălui și a Sfântului, folosește-te crucea asta, bunurile Doamnei! Cruce pe jos!
Easy, am pus crucea pe jos. Dacă dracu. Ia vezi cum mă joc eu cu ea frumos. Easy, easy! E Deogen, e Deogen, e Deogen. Ajută! E Deogen ca idee, Deogen. Easy! Easy! Sunt prea bun! Sunt prea bun cu aia! N-ai cum! E Deogen. De unde, frate, că avea viteză mare? Nu, Păi își dădea boost, își dădea boost, își dădea boost. Bă, vere cât de bun am fost. E baby, frate, că N-am vrut! Coe, am vrut să fac la mișto și am rămas acolo. Ce-ai făcut? Mi-am dat hunt singur, coaie. Am vrut să dau hunt. Gen, am dat la în inimă Mamă, ce și mi-am luat hunt. Zice-mi ție cât e gata. Da, să văd. E aici. Da, e gata, e gata. Da. Da, vezi că e gata, nu pe une. Bă, muie! Bă, ești șmecher! Te bag în pizda, mă, telefonul unde e? Marian, să vie. Bă, a plecat de lângă tine, coaie! Poți să ieși, că s-a terminat hunt-ul. Da. Bă, da, a plecat! Coaie, încă e. Să-și pula. Eu vreau să iau camera să pun pe Facebook când o spawnez. Stai, Haide, mă! Stai, că vreau să mai fac chestii, stai un pic. Ce să fac? Bă, David, vină cu mine la subsol să spawnăm. Vii? Hai. Hai, vină, hai. Da, bă. Asta e candili. Ah, e candela asta. Hai, mă, să-l spawnăm. Apiși pe ea. Mă, să spuneți. Hai, bă. Ești pregătit? Am luat eu. La Stai, prind? coaie, stai să vin și Cum le aprind? De pe F. Bă, spawnat? Nu știu ce s-a întâmplat, dar s-a spunat ceva acolo. S-a auzit ceva. Băi, al 16-lea hunt, vă dă încolo de Dar treabă. nu e hunt, bă, că e ușa deschisă. Hai, bă. Haide, mă, veniți. Veniți jos. Venim. Eu n-am brichetă. Am eu brichetă. Bine, mă, hai. Pe ce apăs? Pe E. Bă, te aprinsă și dai... Cred că da, E. Coaie, unde sunteți? Ah. Marș, mă. Ca da muzicuța. Futu-te în gură să te fut. Cam aș pe tine să mă cheș. Mamă, bă, ce urât vorbești. Băi. Electronice, asta e că le vede doar electronicele. Da, normal că vine vere la mine. Ce la mine, mă, la bă, coai, de unde știi că stai aici? Da. Futu-se. Da, de unde știu, bă, că stai Poză! aici? Poză! I-am făcut poză! Măcar. Dar cum ai supraviețuit, bă? I-am făcut Coaie, poză. te-a luat și pe tine? M-a luat pe mine și pe cine am mai luat? Pe cine am mai luat, bă? A, l-a luat și pe ăsta. Taceți. Taci. Taci. Nu Cine da vede muzicuță? Taci! Taci! Așa. Nu-ți place când îmi ești limba. Coaie, m-a luat și pe mine. Ia uite-l pe boss-ul ăsta, ce... Bă, coaie. Bă, ce easy, dar mai. Hai să vedem filmarea. Binecuvântat voi pe... Da, right. Era rei? Da, era right. Hai să vedem la filmare. Dar era un gras, era un boșoroc gras. Ce să faci? Hai, vă uitați cu mine la filmare.